Acum se vede. Bun, sperăm că conexiunea rămâne stabilă și putem să ne înțelegem. Dacă cumva se întrerupe sau nu o să mai pot să revin, atunci o să reiau live-ul, cel mai probabil duminică seara, de asta o să fac o postare și o să vă anunț. Bun, din nou, bună seara și bine ați venit la un nou live. Iată-mă din nou pe baltă, de data asta din nou acasă, din nou la Curtonciu. Partida este în plină desfășurare, mai exact avem 48 de ore, mai urmează încă aproximativ 24 de ore, 20 de ore aproximativ. Am avut până în prezent o partidă memorabilă, pot să zic, 2 over 20, pești de 16 kg, 15 kg, pești foarte frumoși ai lacului și asta pe lângă 10, sincer să vă spun, nu le mai știu numărul, alți pești de 6, 7, 10, 11 kg, fără număr. Îmi cer scuze, dar răceala încă nu m-a părăsit în totalitate. Și asta ținând cont și de faptul că azi noapte, de la ora 11, 11 jumate aproximativ, pur și simplu am scos lansetele afară, iar noi ne-am dus în căsuță să ne odihnim pentru că am fost terminat. Multă muncă și rezultatele pe măsură, ce pot să zic. M-am dat câte zile stai, dar partida este pentru 72 de ore. Pentru început, v-aș fi recunoscător tuturor cu o distribuire, să ne adunăm un număr cât mai mare, la fel și o apreciere a live-urilor, ca să crească puțin recompensa din partea YouTube-ului, să fie recomandat mult mai mult. Bun, atracție sau nutriție, squid sau belacean? Ține să mănânc tot mai mult squid-ul ăsta. Încet îl duc acolo unde vreau eu. Spun asta din prisma faptului că în această partidă, prin modificările pe care le-am făcut, mi-a adus un răspuns foarte rapid din partea peștilor, un răspuns care a continuat până când am trecut, bineînțeles, pe belacean. Adică peștii și-au făcut apariția constant, fără întrerupere. Partida am început-o ieri seară, marți seara, am ajuns pe baltă în jurul orei 6 aproximativ. Până ne-am instalat, am început și am nădit, orei 7, 7 jumate, am cam avut lansetele puse la apă. E bine, liniștea a durat până în jurul orei 10 aproximativ, când a venit și prima trăsătură. Bineînțeles, am început partida doar cu squid-ul, atât nădit cât și la cârlig. Pe o lansetă pescuit izolat l-am făcut cu belacean, doar pe patul de nard am pescuit cu ambele lansete cu squid-ul. Răspunsul a venit din partea peștilor. Peștii nu a fost ceva de talie mare. Acum s-a întrerupt câteva secunde. Sper că merge acum, că totul funcționează. Peștii nu au fost ceva de talie mare, 8-10 kg aproximativ, dar ăsta este scopul pentru care am revenit la rețeta de squid, pentru care fac testele. Vreau ca bila, bălețul să aducă un răspuns rapid din partea peștelui. Aproximativ din oră în oră am avut trăsături dimineață. Pe dimineață am văzut că peștele caută deja bălețul, am și modificat. Am început să nădesc, bineînțeles, cu belacean, pentru că cantitatea de squid pe care am avut-o la mine nici nu a fost una foarte mare. Ba mai mult, dacă continuam cu squid-ul, ținând cont și de faptul că populația din lac sau media peștilor din lac între, hai să zic, 6-7 kg și 10 kg era foarte bună.
foarte greu reușeam să mai fac față sau să mai selectez pești, deci numărul trăsăturilor cu siguranță era unul mult mai mare. Am început cu belacean de dimineață, atât nădit. Pe o lansetă am pus belacean, pe o lansetă am lăsat squidul. Să văd totuși cum merge în continuare. Răspunsul a venit și pe belacean și pe squid. Și în jurul orei 9 a venit și trăsătura cu primul pește over 21, care a venit pe belacean. Răspunsul mult așteptat din partea voastră, dar nu se datorează în totalitate bilei de la cârlig, asta cu siguranță. Se datorează și squidului, pentru că a reușit bila să creeze multă atracție, să aducă o masă de pești mult mai mare în zonă. Peștele l-am prins din afara patului de nadă, undeva în lateral. Răspunsul a venit și pe belacean și pe squid toată ziua, doar că am observat că pe belacean era o frecvență mai bună, dar asta nu știu să vă spun dacă chiar bila a contat sau mai mult poziționarea lansetei. Aici vorbim doar de două lansete. Lansetele cu care am pescuit zona nădită. Țin să cred că mai mult poziționarea lansetei, pentru că am observat chiar și astăzi o traiectorie oarecum a peștilor. Ceea ce înseamnă că spre dimineață tind de la mijlocul lacului să se ducă până spre partea cealaltă a lacului, undeva după masă. Și asta spun asta pentru că lanseta din partea dreaptă a început să producă sau a produs mult mai mult spre dimineață, până la jumătatea zilei aproximativ, iar lanseta mai îndepărtată a produs mult mai bine după masă, în timp ce cealaltă lansetă a produs mult mai puțin. Și de asta spun că nu neapărat faptul că am pescuit cu belacean a produs mai multe trăsături și mai mult poziționarea lansetei. Bun, modificările pe care le-am făcut în rețetă nu au fost foarte mari. Cu cei care sunteți membri am mai povestit asta. Am introdus un potențiator de boost și încă două condimente, iar în partea lichidă am renunțat la hidrolizatul de squid și am introdus hidrolizatul de ficat împreună cu cel de pești. Bineînțeles, o să urmeze modificări la rețetă. Îmi cer scuze încă o dată. Și asta pentru că vreau să văd și alte combinații la rețetă, dar ce o să urmeze o să vă spun în momentul potrivit, în partidele următoare. Sper undeva anul viitor, până în toamnă, să reușesc să duc rețeta la bun sfârșit și să rămân cu o rețetă finală. Da. Cam asta a fost aproximativ prima zi. Nada pe care am folosit-o în prima zi a fost una destul de multă, o cantitate destul de mare de nadă. Kilograme aproximativ am folosit, am început și am dat. După care, pe timp de noapte, am mai întreținut, bineînțeles, patul de nadă. Dar ieri, destul de mult, aș spune eu, și constant, adică nu cantități foarte mari, buzunare de boilers pe care premiam pești, practic, dar cu buzunare mari de boilers-uri. Iar la seară am dat o cantitate mai mare, aproximativ 4 sau 5 buzunare, nu mai știu exact. Aia spun eu că ar fi fost vreo 2 kg de boilers-uri. Bineînțeles, doar belacean. Da, începând de aseară am renunțat să mai pescuiesc cu squidul, pescuiesc acum doar cu belaceanul și
Azi de dimineață a venit, da, pe timp noapte nu am mai pescuit. Am făcut câteva modificări pentru a vedea la monturi, mă refer la momele, am mărit momelele pentru a vedea dacă reușesc să scap puțin de pești mici, nicio șanță. Și la ora 11, 11 jumate am scos lansetele afară și ne-am pus la somn până azi dimineață la ora 6. Azi dimineață la ora 6 am pus din nou lansetele la apă, ne-am băut cafeaua, cred că în 15 minute a venit și prima trăsătură, pe care trăsăturile au fost constante. Am făcut și puține modificări la strategie, am renunțat să mai nădesc atât de mult. Ce să zic, ziua de astăzi a fost una wow, triplu drill, dublu drill, pești unul după altul, luptă cu pești infernală de jumătate de oră, nici nu știu, 40 de minute, poate și mai bine, atât cu cel de 20 de kilograme, dar și cu alți pești. Sincer, îmi pare foarte, foarte rău pentru asta. Salut Claudio, salutare Dracula Feather Fishing, salut, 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 vă salut pe toți. Da, asta este din cauza semnalului, pentru că Wi-Fi sunt destul de departe de Wi-Fi și astfel se pierde semnalul. Da, îmi cer mii de scuze încă o dată, cum vreți, dacă vreți, putem să încheiem live-ul și o să reintru live duminică seara. Asta este momentan. Acum sper să... Claudiu, am intrat târziu, cum a început partida cu Squid Belacean. Claudiu, partida am început-o doar cu Squid-ul, atât pe cârlic cât și de nădit, tocmai pentru a vedea dacă răspunsul peștelui este unul bun și da, răspunsul a venit destul de rapid și ce mi-a plăcut cel mai mult, ce m-a surprins. Faptul, ceea ce caut la această rețetă este că cum a început, a fost și continuitate, adică nu a fost pauză. Peștele a început să tragă, trăsătura a venit undeva la 3 ore, să zic, de când am aruncat lansetele, am terminat cu năditul, iar pe urmă, până dimineața, a fost constant, adică trăsături din oră în oră. Da, Marian, primul over, am explicat asta, probabil nu s-a înțeles, primul over 20 a venit pe Belacean. Am spus că nu a fost în totalitate fostul bilei, pentru că și Squid-ul și-a făcut datoria, adică ținând cont că de aseară până azi dimineață, de marți seara până miercuri dimineața am pescuit doar cu Squid-ul și nădit doar cu Squid-ul. Am trecut pe Belacean, doar că a fost la o oră, să zic, de când am început să pescuiesc cu Belacean, deci și Squid-ul și-a făcut treaba în aducerea acelui. Da, Claudiu, doar cel modificat, în rest nu am folosit nimic. Mai am bile rămase și de la partida trecută, în care am testat aroma, însă nu le-am luat cu mine. Momentan o să pescuiesc cu Squid-ul doar cu rețete modificate, ca să văd rezultatul, bineînțeles, să văd ce se întâmplă cu modificările de rigoare. Dar observ că nici calitatea nu este una foarte, foarte bună. Vă mulțumesc pentru prezența pe live. Uite, suntem 11 persoane. O apreciere a live-ului mi-ar fi folos. Mulțumesc tuturor membrilor. Cei care nu sunteți încă în grupul de WhatsApp și vreți să luați parte, să vă luați nouă,
am nevoie de numărul vostru de telefon, puteți să-mi trimiteți un e-mail sau un comentariu undeva să mă contactați sau pe Messenger, pe Facebook, același nume, No Name Car Hunter. Luați legătura cu mine, numărul de telefon și o să vă adaug cu drag grup, bineînțeles. Nu, Claudiu, acum sunt pe Belacean. Squid-ul am pescuit de marți seara, practic până miercuri dimineața. Cer scuze încă o dată. Cu squid-ul am pescuit de marți seara până miercuri dimineața. Atât nădit cât și pe lansete, cum am mai spus. Doar de marți dimineața am introdus beceanul la nădit, nu am mai nădit cu squid-ul. Și asta pentru că talia peștilor din lac este între 6, 7 și 10 kg, este una foarte, foarte bună. Și cobilele de atracție, bineînțeles, aduce într-un număr mult mai mare și mult mai rapid în zona patului de navă. Tocmai pentru asta am și trecut pe Belacean, doar că ziua am pescuit și cu squid și cu Belacean, pe o lansetă cu squid, pe o lansetă cu Belacean, iar de aseară am trecut doar pe Belacean. Atât la nădit cât și la cârlig. Rețeta de squid conține și făină de alune tigrate. O întrebare din partea lui Emilian. Salutare, Emilian! Nu, rețeta de squid nu conține făină de alune tigrate. Rețeta este prezentă pe canal, este postată de anul trecut. O poți găsi. Dacă vrei, conține făină de squid, semolină, soia, făină de pește digerată, VPC, lapte praf, făină de biscuiți și cred că cam asta e mix. Paprika, chili și am mai adăugat condimente cu rețeta pe care pescuiesc acum. Iar în partea lichidă conține făină hidrolizat de pește, hidrolizat de ficat momentan și oțet. Da. Observ și eu că se mai întrerupe. Da, mai avem din partidă până mâine seară, mâine după masă aproximativ. Sincer, mi-aș dori încă un over 20 și de ce nu un nou record personal. Este destul de greu de doborât recordul personal, dar cine știe, poate să vină unul, pentru că sunt și pești mai mari de 21 de kg, acum nu cu mult mai mari, 23, eu știu, 24 de kg, nu știu, să fie vârful în lac. Da, până la urmă, combinația asta mie mi se pare bună, adică atracție și nutriție, pentru că vorba lui Ion de pe grup, când ajungi pe baltă, primul lucru pe care ți-l dorești este sătură. Ei bine, squid-ul face treaba asta sau a început să facă treaba asta, îți aduce o trăsătură rapidă din partea peștelui și dacă vrei, dacă ești harnic și muncitor și ai, cum să zic, poftă să prinzi foarte, foarte mulți pești, cu siguranță îți aduce și pești mai mari. Emilian, prefer paprika în detrimentul Robin Red. Ce să zic, Emilian, Robin Red, paprika, diferență mare nu este. Robin Redul conține undeva la 80-90% paprika, deci principala atracție din Robin Red, tot paprika spun eu că este, și diferența de preț între Robin Red și paprika este una imensă. Cred că prețul este dublu la Robin Red față de paprika. Deci nu cred că îți aduce un avantaj folosirea Robin Redului în loc de paprika.
Da, prefer paprika în loc de Robin Red. Poți să mai faci mici modificări la această paprika să o mai duci pe Robin Red, poți să mai adaugi și alte condimente dacă vrei, cum am făcut și eu cu bărăsul pe care pescuiesc astăzi. Deci nu ai nimic de pierdut. Eu zic că tocmai ai de câștigat și aici când spun că ai de câștigat buzunarul, adică nu se golește atât de repede. De ce ai schimbat lichidul de scuit cu cel de ficat? Întrebare din partea lui Andrei. Da, Andrei, am schimbat hidrolizatul de scuit cu cel din ficat și am făcut asta pentru că hidrolizatul de scuit din făină totuși mi se pare calitativ puțin mai slab, iar să faci din caracatiță, prețul ei este unul destul de mare și costurile ei sunt foarte mari, iar hidrolizatul de ficat este la îndemână, l-am folosit de atâta timp, îl știu, cunosc rezultate bune, deci nu văd de ce nu le putea introduce. Și ca potențiator de arome, ce ai adăugat? Potențiator de gust am adăugat, nu de aromă. Nu, boilersul nu conține aromă. Nu știu dacă ați văzut videoclipul de postat pe canal. Am făcut un test cu aromă sau fără aromă. Răspunsul peștelui a fost același. Chiar și numărul trăsăturilor, cu aromă sau fără aromă. Automat am exclus aroma, nu o mai folosesc. Potențiatorul de gust este unul pe bază de drojdie, dar să nu-l confundați cu cunoscutul brocacel. Nu este brocacel, este cunoscut în România ca nume de... Dacă poate cineva să mă ajute sau o să caut foarte rapid pe internet. Atrag B10, da. Este un potențiator de gust pe bază de drojdie. Prețul este unul destul de scump, doar că eu l-am mai testat de-a lungul timpului și rezultatul sau mi-a plăcut cum răspunsul peștelui, adăugându-l. Schimbă mult gustul bilei și bila și înainte a avut, să adaug potențiatorul ăsta, a avut o atracție și a atras peștii, doar că ce am încercat prin acest potențiator a fost să oarecum să intensific gustul bilei, să fac unul și mai wow, astfel încât să existe, dacă vreau să spun, o frenezie din partea peștelui în momentul când încep să mănânce primul boiles, să caute bila tot mai mult, chiar din momentul în care încep să mănânce boilesurile. Da, drojdie inactivă, Andrei, exact. Da, uite, se pare că live-ul se stabilizează, merge bine. Bun, dacă mai aveți voi întrebări, vă stau la dispoziție. Astăzi, cel de-al doilea pește a venit tot pe Belacean, bineînțeles, doar că coincidența a făcut că a venit pe aceeași lasetă din acea zonă, ceea ce confirmă faptul că peștii mari oarecum atipic a ceea ce se întâmplă aici pe lacul Tonciu, din ce am văzut eu la pescari. Pescuitul se face oarecum cel mai mult pe partea opusă a lacului. Lacul nu are o lățime foarte, foarte mare. Peștele a venit din aproximativ 80-90 de metri, chiar în lateralul patului de nadă. Amândoi pești de peste 20 de kilograme. Peștele mare este tot timpul, are alte traiectorii față de peștii mai mici. Da, acum se pare că și-a revenit. O să revin la comentarii. Deci, întrebare din partea lui Nobic, Laurențiu, cu bila de Burfoot.
50 de grame de lapte praf. Dacă bila conține o cantitate mai mare de ingrediente solubile, cu siguranță destul și 50 de grame de lapte praf. Eu ți-aș recomanda totuși un minim de 150 de grame de ingrediente solubili în boilers, cu 50 de grame, fără nu e nicio problemă. Însă, sincer să spun, cele 50 de grame oarecum sună cam inexistente. Da. Pentru structură la squid ai folosit doar CLO. Pentru structura la squid ai folosit doar CLO. Pâine de biscuit sau din pișcoturi. Ei bine, Claudio, am folosit doar CLO, folosesc CLO de la Swiss, care are o granulație destul de mare. Sincer, bila mai are nevoie de puțină granulație și în privința asta o să mai fac câteva modificări în mix pentru a oferi o granulație și mai mare. Nu am folosit pișcoturile, nu este o idee rea nici cu ele. Făina de biscuit conține, doar că făina de biscuit nu are chiar o granulație foarte, foarte mare. Dar o să mai fac puține modificări pentru a-i oferi bilei o structură ceva mai mare. Este eliminată, sau schimbul între bilă și apă se face mult mai rapid. Bun, iară s-a întrerupt. Super Atrac B10, ai respectat dozajul de 1,5% pe kilogram de mix. Da, am folosit aproximativ 30 de grame pe kilogram. Din nou, în Nordic, Laurențiu nu vrea să fie la solubil folosind pudră de ou. Claudio, Laurențiu, solubil. Pudra de ou te ajută să îți lege întreaga compoziție, te ajută să-ți creezi boile sultari dacă o să le fierbi și solubile dacă o să le legi la uscat. Ea nu este un ingredient solubil. Ingrediente solubile sunt, cum ai spus, laptele praf, VPC, făina de pește predigerată, extractele plus multe altele. Deci dacă nu mai ai niciunul din astea, ți-aș recomanda măcar minim 100 de grame de lapte praf. Sau de ce nu un VPC dacă vrei să ai și o calitate mult mai mare. Da. Îmi cer încă o dată mii de scuze pentru calitatea, însă semnalul nu este unul foarte, foarte bun. Dacă vreți, putem să mai facem un live duminică seara, să povestim. Uite, avem și o trăsătură. O trăsătură de seară. Peștele nu este unul mare. A venit pe lanseta care este pe distanța cea mai mare. Lanseta care după masă produce cel mai bine, iar spre dimineață prima lansetă produce cel mai bine. Da, începe să meargă în lateral. Nu pare un pește foarte, foarte mare. Cred că undeva la un 6, 7, 10 kg aproximativ. Cum este media peștilor. Sper că mă auziți și mă vedeți. Da, din păcate s-a dus mult în lateral. La vecini de stand.